Mi-ați tot cerut să vă arăt șeptarul, așa că facem car review într-un minut. Și avem așa, ușă care să suje, frânie de-astea ca brânza găurită, faruri negre de nu vezi nimic, bară de IEM, cum zic unii, evacuare de-asta dublă de nu știu să-i pronunț numili, embleme negri, feliator de aer pe capotă, volan stricat care nu stă pe loc când pornești mașina, manetă de-asta de să plimbă singură, cameră de-asta să nu te plictisești când te uiți pe parbriez și când te plictisești pe parbriez să te uiți în fața aici și ea, butoane de-astea să miști fraierul din dreapta când te plictisește și te supără să-i faci fielul, obloane de-astea din muștii și desigur dacă ți se faci și rău de la talux, te dai jos și știi ambulanță.